Bun, am început. Bun, am început. Crumei, de ce crumei? Da, m-am dat de gol, că sunt crumei. În fine. Am ceva vrut. Că melene să mă uit pe hartă. Hai să ne uităm pe hartă. Am trecut. Nu știu dacă am zis, dar și el filmează. Eu sunt la communication. Mama, de ce nu? Ceva să scanează, vreau să văd cine. S-a scanat cineva, dar nu știu cine. Cred că s-a scanat. Corp mort! Hai, du-te. Vom reveni când o să începem iar meciul. Bun, nu mai suntem cu el. Da, mi-e și dacă îmi caută. Să nu fiu dacă vreți și pe calculator să joc. Na, nu știu acum. Purple safe. Zic ăștia. Red Sas. Bă. Red Sas. Red Sas. Pizza Red. Asta e că, da. N-am voie să joc pe YouTube. Scuzați-mă dacă vă sparg timbalele, dar... Dacă o să mă las de YouTube, știți de ce cauză. Da, după cum vedeți, tot timpul dacă mă mai votează, stați că a dat luminile. Îi dau fix, kill fix. Cui mort. Da, mort. I-am dat kill luminile. Ce mă? Ce-ai zis că pe bune chiar n-am auzit? Ce mă? Impostor? Suntem doi nebuni, ca să știți. Și transpirați. Doi nebuni și transpirați pe Fortnite, doamne. O să fac și episoade cu Fortnite dacă vreți. Așa, dar nu acum. Așa, suntem doi transpirați care ne jucăm Among Us.
cu moduri. Uneori ne jucăm și cu moduri. Unde duci? O să opresc o leacă videoul. Yay, am câștigat și eu n-am fost pe joc. Este. Aș vrea să vă știu să fac. Nu se poate așa ceva. Nu poți să faci live. Nu există așa ceva să facă Nicolas live în 2020. Nu se poate. Ok. A? Nu știu, zi. Da, nu îl zi. Îl întrebăm dacă vrea. Mai întâi că poate nu vrea și da. Hai, du-te încolo cu viteza asta. Da. Deci dacă mă pică impostor. Impostor! La rând! Deci de 3 ori la rând. What? Și-am și câștigat. Cred că cineva are hack. Deci de 3 ori impostor la rând să mor eu. Uite asta de tip. Sper. Încă n-am, adică e nouă aplicația asta pentru mine și nu știu cum să editez și mi-e frică că nu pot să editez și trebuie să fac altul și da. Mi-e frică că nu pot să editez. Aoleu, Doamne. Bă, să mor eu. Ai, de ce am mai... Aoleu. Videoclipul ăsta va fi șters. Dacă mi-e frică să-l postez, bro. Bă, Șerbane. Șerbane. Bă, Șerbane, bă. Bane, mă mai auzi? Bă, Șerbane. Da. Ce-am? Cine zice ăla e? Deci și mereu mergea chestia asta cu cine zice ăla e. M-am plictisit să mă mai joc un moment. Ia ziceți, vreți să mă joc cu hack pe video? Să scrieți în comentarii dacă da. Până atunci, cred că o videoclipul și da, ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!